2,27 m, 2,28 m, 2,24 m. Echipez cu uși înalte de peste 2,20 m această vilă din 1930. Da, uite-te bine să vezi cum arată casa acum cu ușa veche și urmărește până la final ca să vezi rezultatul și cum va arăta casa cu noua ușă. Dar hai să-ți arăt și restul casei. Avem ușa de la dormitorul 1 înaltă, dar înaltă rău de tot, 2,28 m și cel mai important, cu toc care să îmbrace peretele pe ambele părți, cum vă place. La baie, preferata voastră de care mă întrebați zilnic, Filomuro la nivel cu peretele înaltă pe 2,26 m. La bucătărie la fel, ușă cu toc care îmbracă peretele pe ambele părți. Mai avem și două căptușeli, adică îmbrăcăm peretele fără ușă, una la debara și una la intrare în casă, delimitând astfel vestibulul de holul casei. Finalul vorbește de la sine și sunt gata și ușile de interior. Eu sunt Ștefan Tipu cu ușile și dacă dorești tu uși ieșite din tipar și montajul cu atenție sporită la detalii și garanție, eu sunt Ștefan Tipu cu ușile, sună-mă!